Mulți dintre voi vă doriți să pierdeți din greutate și ați încercat mai multe metode pentru a slăbi. Astăzi vin în ajutorul vostru și vă prezint 20 de alimente care vă vor ajuta să slăbiți. Salutare detectivilor, eu sunt detectivul C. Pe acest canal postăm videoclipuri despre nutriție, sănătate, videoclipuri care te pot ajuta să-ți înțelegi mai bine corpul și cum să te comporți cu el. Să începem! 1. Mâncați fructe, dar nu sucuri de fructe. Pentru același număr de calorii puteți consuma ceva solid, iar fibrele din acel fruct te vor ajuta să te simți plin și să nu mai trebuiască să mănânci o altă masă. Merele și fructele de pădure sunt un exemplu foarte bun. 2. Pastele făinoase. Știu, probabil că ai auzit și în videoclipul meu, dar și la multe alte persoane că pastele îngrașă, dar asta pentru că nu le folosești într-un mod potrivit pentru scopul tău. Pastele îți oferă o energie foarte mare și îți menține zahărul din sânge la un nivel acceptabil. Așa că data viitoare, după ce mănânci paste făinoase, folosește-te de acea masă, de acea energie pe care ți le oferă pastele pentru o serie de exerciții fizice. 3. Somonul. Somonul este o parte foarte importantă într-o dietă. Este plin de nutrienți și are o cantitate destul de mare de vitamina B12. Dar acesta te va face și să te simți plin pentru o perioadă mai îndelungată. Deci, trebuie neapărat să îl incluzi în dieta ta. 4. Cartofi. Cartofii te pot ajuta și ei dacă îi folosești cum trebuie. Nu trebuie să renunți la alimentele pe care le iubești pentru a pierde în greutate. Dacă iubești cartofii, mănâncă-i în continuare, dar este de preferat să încerci alte metode de a mânca cartofii în afară de prăjiți, cum ar fi cartofi copți. 5. Probabil crezi că dacă mănânci supă, mănânci mai multă mâncare, dar nu este așa. Datorită faptului că ea este formată din mare parte din legume și apă, nu conține un număr semnificativ de calorii, dar îți reduce semnificativ senzația de foame. 6. Înlocuiește uleiul de floarea soarelui cu cel de măsline, dar de preferat este să-l excluzi de tot din alimentație. Poți găti fără ulei. 7. Ouăle. Chiar dacă mâncate în exces pot îngrășa, ouăle sunt o sursă foarte importantă de vitamina B12 și energie. Se recomandă consumul lor la micul dejun pentru o zi mult mai activă. 8. Un fruct foarte important este grapefruit. Acesta conține o enzimă care scade nivelul de zahăr și amidon din organism, dar care arde și grăsimile. Vă recomand să-l consumați înainte de masa principală. 9. Ceaiul verde. De asemenea, este foarte important pentru dietă, dar aveți grijă cu el, deoarece conține o cantitate destul de mare de cafeină, nu vreți să-l consumați în exces, o cană pe zi este suficient. 10. Dacă doriți o sursă de vitamine și să slăbiți în același timp, trebuie neapărat să consumați salată verde, varză, spanac, brocoli, mazăre, cam orice legumă verde. Înainte să trecem la următoarele 10 alimente, vreau să vă readuc aminte că orice aliment consumat în exces poate duce la creșterea în greutate. Alimentele prezentate astăzi te ajută la reducerea numărului de calorii mâncate zilnic sau la creșterea energiei pentru a face sport, astfel încât să arzi mai multe calorii, dar nu trebuie mâncate în exces pentru că acestea vor duce la creșterea în greutate. Să continuăm. 11. Ardeiul iute. Vei observa că dacă începi să mănânci ardei iute mai des, îți vei pierde pofta de alimente dulci sau pofta de mâncare în general, deoarece acesta inhibă pofta de mâncare. 12. Consumați 2 linguri de oțet de mere într-un pahar de apă înainte de fiecare masă. Acesta va grăbi sentimentul de saturare. 13. Ghimbirul ajută și el la arderea grăsimilor, dar aveți grijă cu cantitatea de ghimbir folosită. Are un gust și un miros foarte accentuat, îl puteți folosi în cantități mici, în mâncăruri sau smoothie-uri. 14. Cum am spus, nu trebuie să renunțați la alimentele pe care le iubiți pentru a slăbi. Ciocolata neagră îmbunătățește circulația sângelui și conține o cantitate destul de mare de magneziu, dar te poate ajuta și să slăbești dacă este cea corectă. Recomand ciocolata cu cel mai mare procent de cacao pe care o puteți consuma. De preferat cel puțin 80% cacao. Cea cu 99% clar este cea mai potrivită pentru slăbit și cea mai recomandată. 15. Dacă consumi carne de porc, de vită sau alte cărnuri grase, îți recomand să le înlocuiești imediat cu carne slabă, precum cea de pui, curcan sau iepure. Iar dacă obișnuiai să o mănânci lângă cartofi prăjiți, înlocuiește neapărat cartofii cu legume coapte sau salată.
16. Ciupercile ajută la arderea grăsimilor și buna funcționare a glandei tiroide. Îți recomand să le mănânci alături de orezul brun, care de asemenea te poate ajuta să slăbești. Carbohidrații sănătoși din orezul brun îți vor ține de foame și vor avea grijă de silueta ta. Este mult mai bun pentru slăbit decât orezul normal, cel alb. 17. Avocado. Are o mulțime de beneficii și dacă nu-l mănânci pentru a slăbi, cu siguranță trebuie să-l mănânci pentru a rămâne sănătos. Este unul dintre cele mai sănătoase fructe de pe planetă și nu doar că te ține sănătos, grăsimile sunt foarte sănătoase și te ajută și să slăbești. 18. Probabil cel mai important lucru din această listă este apa. Este cea mai importantă într-o dietă. Nu numai că conține 0 calorii dacă o bei, dar dacă o bei rece, aceasta poate arde chiar câteva calorii. Iar vremea de afară chiar te încurajează să o bei rece. Asta în caz că vizionezi videoclipul când îl postezi, adică vara. Puteți să aflați mai multe despre apă în colțul din dreapta sus. Vedeți videoclipul pe care l-am postat cu beneficiile apei. 19. Mănâncă un iaurt ca și gustare. Înlocuiește snacks-urile sau dulciurile sau ce mâncai tu ca și gustare și mănâncă un iaurt simplu. Iar ultimul aliment de astăzi este ovăzul. Poți mânca la micul dejun pentru că acesta conține o cantitate mare de proteine și te va face să te simți plin pentru tot restul zilei sau pentru o mare parte din zi. Dacă te-am ajutat cu acest videoclip, mă poți ajuta și tu cu un subscribe și un like, iar dacă dorești mai multe alimente slabe în calorii, poți urmări videoclipul din partea stângă. Mulțumesc pentru vizionare și te aștept și pe videoclipul din partea stângă, cum am spus, ne auzim curând.